Continuăm previziunile astrale pentru vineri. Balanță. Chiar dacă ești convins că ai dreptate și unii apropiați te nedreptățesc sistematic, tot ar fi bine să judeci totul la rece și să ții mai mult la armonie decât la impresiile tale. Scorpion. Ai putea primi semnale negative de la propriul corp care își cere drepturile, cum ar fi odihna și revigorarea. Săgetător. Ai tendința de a da dovadă de asprime relația cu prietenii sau rudele prin alianță, cu care oricum nu aveai relații prea grozave. Soarta acestor legături depinde de tine. Capricorn. Orice ieșire publică se asociază cu un risc important de pătare a imaginii. Poți fi convins că ți-ai luat toate măsurile ca să previi astfel de probleme. Vărsător. Dirijezi toată energia negativă care te cuprinde împotriva unui om din anturajul apropiat pe care îl consideri responsabil pentru problemele tale. Pești. Ești în continuare foarte preocupat de finanțele personale și de modul în care contribuie la bunăstarea ta ceilalți, mai ales partenerii sau asociații. Acestea au fost previziunile astrale pentru vineri. Sunt Crina Casoni. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!